Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, este exact unde trebuie să fii. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul. Dacă simți că rezonezi, atunci este bine, într-adevăr, să te abonezi. Să vedem ce avem aici pentru ascendent, lună, soare, rac. Deci a picat o carte și cartea este Regina de Monede. Deci s-au deschis cărțile și magia cărților începe acum pentru voi. Nu uitați că la sfârșit aveți un bonus. Avem cartea Îndrăgostiților. Avem un cadou. Wow! Primiți un cadou. Aici avem 8 de monede. Poate unii dintre voi mergeți la studii sau încercați să faceți un studiu sau poate că e timpul propice în care voi doriți să depuneți un efort mai mare pentru a studia ceva. Poate doriți să faceți o schimbare în viața voastră, aveți cartea Îndrăgostiților, cartea Gemelilor, care cu siguranță va aduce de fapt o schimbare. Și pentru unii dintre voi, posibil chiar să fie o schimbare fie în viața personală, fie chiar la locul de muncă. Împărăteasă. Vedeți voi, unii dintre voi, posibil să aveți de-a face cu schimbarea mașinii sau ceva de genul acesta, pentru că împărăteasa aduce o schimbare. Soarele, perfect! Wow, e super tare! Pajul de săbii. Ești îngrijorat de reputația ta. Mare atenție la tranzacții financiare și cu siguranță aici există o bârfă. Turnul. Wow! Diavolul și justiția. Numai un pic să le punem un pic mai sus pentru a se vedea toate cărțile. Fie este lupta pentru un teren, o moștenire, la bază aveți judecata, trezirea. Veți avea vești bune, dar cu siguranță aveți de-a face cu un tribunal, aveți de-a face cu ceva la care să vi se facă dreptate, pentru că aici este o problemă legată de proprietăți care vă cauzează probleme cu diavolul. Vedeți voi, diavolul aici puteți să folosiți, să măsluiți ceva. Nu este un neadevăr, nu, este un adevăr spus în alt sens, altfel. Pentru că pajul acesta ajunge la urechile cuiva sau poate chiar voi auziți ceva care este neadevărat și atunci trebuie să faceți lucrurile să se corecteze în ghilimele sau chiar să se corecteze în favoarea voastră. Dar cu siguranță mai aveți de-a face și cu o educație care îți aduce un confort material. Vedeți acest confort material pe care îl aveți, aveți împărăteasa, aveți soarele, aici este exact ca o surpriză. Eu aș spune trăsnet, dar e o surpriză. Și cu siguranță are de-a face cu o poziție foarte bună la locul de muncă, la care de fapt sunteți atacați prin bârfă.
Și aici problemele se agravează dacă tu nu iei atitudine. Să vedem pentru fiecare dintre ele ce avem și aș spune că în momentul acesta, dacă tot a venit vorba înainte de a le clarifica, să vedem relația voastră, fie este de parteneriat, fie este de dragoste. Ce vi se oferă ca sfat și, bineînțeles, la sfârșit vom avea și bonus. Sfatul. Și haideți să mergem să vedem aici ce avem pentru voi. Vom vedea mai întâi diavolul cu pajul acesta de săbii. Pajul de monede, 5 de bâte. Trebuie să luptați pentru supremația voastră și pentru locul vostru de muncă. Pentru că aici sunt niște schimbări. Posibil să fie un transfer de muncă acolo unde îți dorești. Posibil să se schimbe ceva la locul de muncă, dar vă vor aduce foarte multe încercări. 5-ul acesta de bâte. 9 de cupe. Ceea ce îți dorești va trebui să lupți. Nu poți să stai cu mâinile în sân pentru a aștepta să se întâmple ceva, pentru că justiția asta îți spune. Regele de monede. Regina de monede, regele de monede. Pentru unii dintre voi, posibil să vă luptați pentru un teren împreună cu partenerul vostru. Sau chiar cu partenerul. Leul. Ce e a leului, e a leului. Deci trebuie să vă gândiți că totul se poate întoarce în favoarea voastră. Aveți turnul, surpriza, în momentul în care știți să adoptați. Și pentru unii dintre voi să știți că 6-le acesta de cupe este ceva ce ține din copilărie, frați, surori. Dacă a fost o nedreptate, atunci numai pe cale legală se poate face. Dacă tu ai făcut o nedreptate, atunci iarăși se face dreptate. Deci trebuie să vedeți ambele energii, pentru că voi aveți aici turnul și o schimbare de situație la care nu vă așteptați. Spre binele tău este în momentul în care ai făcut ceva corect. În momentul în care tu ți-ai dorit cu totul altceva, te-ai certat, ai făcut o scenă întreagă, atunci nu este în favoarea ta. Pentru a fi în favoarea ta înseamnă să-ți aduci aminte de unde ai pornit, despre ce este vorba, cine ești cu adevărat și că nu se merită. Dar dacă destinul te aduce aici, înseamnă că așa ți-ai planificat, poate, din altă viață. Dar cu siguranță veți avea și un cadou. Și acel cadou e posibil chiar să vină de la partenerul de viață. Cei care sunteți singuri, posibil să apară cineva în viața voastră. Ce avem aici? Fii optimist, pentru că va fi cineva în viața ta, dacă într-adevăr vrei, dar în același timp vrei să te gândești că există ceva mai frumos în viața ta, libertatea ta. Și dacă într-adevăr vrei ca să fii liber, să poți să te concentrezi pe tot ceea ce vrei să faci, asta înseamnă să te eliberezi, să-ți iei controlul vieții tale. Acesta este de aici, controlul vieții tale. Este o dublă surpriză cu turnul și este mai
mai mare decât un trăsnet. Pentru că voi aveți un turn dublu, Marte. Soarele este sufletul tău. Venus este confortul tău, plăcerea de a trăi. Și trebuie să te gândești ce vrei cu adevărat. Iar aici este răsturnarea de situație. Oricare ar fi dorința, ceva se întâmplă aici. Acum, pentru fiecare, veți lua în consecință faptele cu care vă loviți acum, în actualitate. Care este sfatul? Wow! The Fates, cu numărul 17, to be fair. Este ca și cum ți-ar spune să fii corect. Și uitați-vă la numere de fapt. Și este exact ceea ce vă spuneam. Aici este karma, iar aici este cauză și efect. Vi s-a făcut o injustiție, iese la suprafață, s-a făcut ceva la care poate chiar ați fost părtași, se face dreptate. Dar este legat de karma voastră, ceva la care voi nu puteți să schimbați. Pentru că nu se poate schimba. Se reîntoarce ceva. Ia uitați-vă, se reîntoarce ceva care trebuie să ia sfârșit. Și iarăși îmi apare luna. O bârfă. Minciuni. Ceva care se descoperă și bineînțeles asta o veți vedea voi în ce măsură și în ce situație vă aflați și cum va merge în favoarea voastră. Cartea Justiției o aveți, dar aveți de 2 ori turnul și aveți de-a face cu diavolul. Iar aici asul acesta de săbii tace. E un fel de a spune, lăsați să vorbească judecata. Ceva este sigur, nu puteți schimba. Cauză și efect, karmă instantă. 3 cu 8, 12, 13 e număr karmic, cei care veniți la numerologie. 17 este 8, Saturn. Bonus! Ce avem la bonus pentru voi? Ce ar trebui să știți voi în această perioadă? Vedeți voi perioada de timp, eu o pun fictiv, dar oricând vizionați acest videoclip, este binevenit. Haideți să vedem ce vă aduce în această perioadă. 2 de cupe. Cei care sunteți singuri, apare cineva în viața voastră. 6 de monede, un cadou. Scump, pentru că l-avem pe Venus. Oh! Deci romantismul aici va fi din belșug în viața voastră. Și cei care aveți un partener de viață, soț, soția, vor fi extrem de mulțumiți de voi. Oh, 9 de monede, 8 de bâte, poate chiar o călătorie sau vești bune pe care le aveți. Iată că avem, s-au venit 2, regele de bâte și regele de săbii. Încă o dată se ajunge la ceva care are de-a face cu instanța. Pentru că aveți regele de săbii. Și nu fi neglijent în privința asta. Pentru că există posibilitatea, într-adevăr, cu ceea ce avem aici, ca lucrurile să meargă prost.
Dar asta din cauza excesului de încredere și va trebui să verificați foarte multe chestii, poate cu avocatul sau poate ceva ce ține de fapt în a se face dreptate. Pentru că odată ce dai posibilitatea ca alții să-ți facă treaba, înseamnă că tu trebuie neapărat să te interesezi. Iar aici se vede, într-adevăr, cu cei doi regi, o presiune pe care o aveți la locul de muncă. Dar, în același timp, poate este o îndrumare care vine către tine. Iar aici aveți succes. Poate unii dintre voi faceți o călătorie, poate mergeți undeva în călătoria respectivă și poate chiar întâlniți pe cineva drag. Dar cu siguranță e o perioadă de timp, chiar o lună aș spune, chiar nu contează data când punem acest videoclip, că va fi ceva de pomină, se schimbă ceva. Și karmic trebuie să se schimbe, pentru că trebuie să fie în folosul tău. Numai bine, la revedere! Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Și vă aștept cu mare drag și pe canalul Astrovedic sau poate doriți să luați cursuri de numerologie pentru a ști singuri care sunt evenimentele importante de care ar trebui să beneficiați. Numai bine, la revedere!